Salutare, tovarăși! Bine ați venit la un nou set de Divinity Original Sin în cazul de față, ediția definitivă 2, Divinity Original Sin 2. Era un 2 acolo, am uitat complet că e un 2 acolo. Pe mega m-am luat, cu mega m-am luat adică eu, alternativ pe Palora pentru români, pentru că acolo o să fie seria asta, cu toate că nu o să fie o serie completă, aproape sigur. Jocul este mult prea lung, mult prea intimidat în ce am văzut și, din păcate, majoritatea oamenilor care se uită la videourile mele nu au atâta răbdare, atâta chef să uită la jocul ăsta. Și nu înțeleg prea mult engleză și eu n-am timp, chef, competență să traduc tot ce citesc. Deci dacă nu știți engleză, o să vă placă și mai puțin. O să fie minim 10 videouri, cam de vreo 40 ore, cam așa, cu acest RPG foarte lăudat. Am pus o tonă de moduri, relativ, nu chiar atât de multe, dar am pus destul de multe moduri. Și apoi, în funcție de ce chef am după și cum să vede câți oameni sunt interesați de jocul ăsta, poate continuăm. Vedem. Dacă vă place ce vedeți și vreți ca seria să continue, lăsați comentarii, lăsați like-uri. Numai așa o să... Anunțați-vă interesul în această serie. Numai așa o să continue seria. Avem ca... moduri free pe DLC, more colors, empower leadership, leader B tooltips, Odin core, toggle polymorph, combine, majoras, character creation plus, civility and grace, battering tweaks și multe altele. În general, niște îmbunătățiri la mecanicile jocului, niște chestii ca să facă gameplay-ul mai rapid, mai ușor. Jocul să fie un pic mai rapid, specific reduce number bloat înseamnă că inamicii n-au o tonă de HP în timp ce faci progresie în joc. O tonă de rezistență la tot și asta, ce mai fi. Uniciurile sunt interesante, binecuvântare gratis, poți să faci char mai bun. Cap tweaks? Da, crește limita la nivel și skill-uri. Civility and Grace ne dă câteva sloturi civile în plus la începutul jocului, în general pentru că vreau să am mai multe opțiuni la început. Și cam atât ar fi interesante. Free Pet Pal. Am jucat un pic cu jocul, cum ați văzut, multiplayer cu Lavrăsu și Roland. Am realizat că eu n-am răbdare să joc cu alții în RPG-uri, vreau să fie povestea mea, nu povestea noastră, mai ales când avem... Adică pot să mă joc Dungeons and Dragons cu alții, acolo sunt ok, în jocuri de genul... Mie mi se pare jocul ăsta a fi o experiență personală, deci poate de aia. Am dat un alt tab să văd că înregistrez, da, înregistrăm. Bun, bine, începem poveste, single player. Clasic e în dificultate normală, Explorer e dificultate ușoară, cred că pot să schimb... Dacă facem doar 10 episoade, jucăm la dificultate clasică. Jocul e relativ dificil, dar merge. Dificultate clasică. You are guarding, resourceful, and prepare for the perils that await. Problema, nu s-ar putea să jucăm pe Explorer. Problema care am auzit-o și am văzut-o și în alte jocuri e că inamicii se scalează cu nivelul, parcă? Deci la fiecare nivel trebuie să cauți echipament nou. Asta nu mi-a plăcut, asta nu mi-a plăcut nici în Assassin's Creed Origin, asta e motivul pentru care am încetat să joc jocul ăla, dar restul devenea repetitiv, dar ideea e că faci level up și pentru că inamicii sunt scalați la nivelul tău, toți inamicii pe care îi băteai ușor cu echipamentul ăsta devin un pic mai greu de bătut. Pur și simplu că tu ai făcut level up, ei a făcut level up, echipamentul tău n-a făcut level up și a rămas la nivelul inferior. Am citit că jocul ăsta are probleme de genul. La fiecare 1-2 nivele trebuie să cauți echipament nou doar ca să rămâi competitiv. Am pus niște moduri care ar trebui să rezolve situația, dar în același timp sunt aici pentru poveste, nu neapărat pentru luptă, așa că rămânem la Explorer față de Story Mode, care e chiar simplu. You are here for the fun and fantasy. Nu vrei mult, nu vrei combat. Dar... Până la urmă, dacă gameplay-ul plictisitor, fine. Rămânem la clasic. Întotdeauna am probleme cu dificultatea în jocul de genul.
Vreau să mă distrez, în același timp dacă e prea ușor, nu simt ideea că am nevoie de gear, dar rămânem la Explorer. Să fim serios. Oricum o să fac decizii proaste când înregistrez, pentru că trebuie să mă concentrez pe vorbă. Adică, din ce am văzut la alții, oameni care au 20.000, 50.000, 1.000.000 de subscriberi vorbesc foarte rar, dar eu o luat cumva. Trebuie să studiez YouTube-ul ăsta, că vreau să spun. Bun, o să ne facem propriul nostru caracter. Și o să fim... de asemenea urăsc elfi în jocul ăsta. Nu-mi plac nici oamenii care arată prea lați, dar... Oamenii se bag cu encourage și cu dăm of protection. Dacă asta e de la cavaler, nu e de la om. Custom elf, urăsc cum arată elfi în jocul ăsta, urăsc armurile elfilor. Da, sigur, să ne protejăm nici inima, teoretic inima e acolo, what the fuck. Armele arată oribile. Și ce avem? Putem să sacrificăm carne pentru action points-uri. Cred că am pus și mai multe action points, nu mă țin minte. Dăm o protection. Nu-mi plac deloc cum arată elfi în jocul ăsta, dar... De asemenea, mâncăm cadavre și primim unul la lore master. Oamenii ce au? 50? Unul la bartering. Ingenioși. Bonus critical 5%. Extra critical multiplicare. N-am stat să studiez foarte mult și pentru că nu am stat să studiez foarte mult, de asta am început și pe dificultate mai dusă. N-am chef să fac party-ul perfect. Vreau să mă distrez, vreau să am caractere interesante în party-ul meu. Jocările nu mă interesează, oameni sau elfi. Alternativul dwarfi. Nu mă interesează nici dwarfi, nici undead. Why the fuck not? Ok. Palora este un elf. Cred că o să sar asta, că mă știți pe mine, mi-au o jumătate de oră să fac caracterul perfect, dar... Așa că ne oprim aici. Eu mă opresc aici, nu mai știu să vorbesc. Dar când știam eu să vorbesc. Eu opresc aici înregistrarea, revenind când am făcut caracterul meu ideal. Da. Și să fie doar unul singur, restul eu nu-mi pe cei făcuți de joc. Pentru că sunt interesat în poveștile lor și... dialogul lor și interacțiunile pe care le am cu ei. Muzica, în schimb, e fantastică în jocul ăsta. Adică, în general, jocul e considerat fantastic, dar... E prea fantastic, mă intimidează. Decizii. Am zis să vadă chestia asta, am uitat față cu instrumentele. Instrumentele se schimbă în funcție de... muzica pe care am zis se schimbă în funcție de instrument. Când se face soadie ce sunt... o ide. Am stat foarte mult să fac aici. Nu chiar o jumătate de oră, dar aproape. Cred că aud, îmi place mai mult. Alternativ, fluierul. Toate îmi plac. Cred că doar cello îmi place cel mai mult. Mă amuză extrem de mult și mi se pare foarte ingenios cum se... Cum se compară, cum se suprapune muzica, sunetul de la instrumente pe muzica de fundal, dar cred că nu se suprapune deloc. Doar că instrumentele, sunetele, melodia de la instrumente e foarte potrivită. E prea quick-o. Fine, o duc. Mi-am ales să fiu jester nobil și jester, clown nobil, sau nobil clown, ca talent minot executioner și waterrush. Executioner mi se pare destul de bun. Când omor pe cineva, primești 2 puncte de acțiune ca să te duci să omori pe altcineva. Waterrush...
Sincer, niciuna de noi nu mi se pare foarte interesante. Aș fi vrut să iau liciu, dar nici am citit liciu, nu e atât de bun. Gherila, nu vreau să stau să pierd timpul cu furișarea și furtul din chestii în general. Vedem dacă o să meargă. Mnemonicul... Nu. Outrage, dacă o să fim tankul partiului, în mare parte. Și vedem, deci, un punct de acțiune și recuperare crescută când suntem sub 50% HP. Suntem un inquisitor cu strength 1, inteligență 1 și nu pot să fac altceva. Pot, dar nu vreau. Pot, dar nu vreau. Avem de asemenea, ca inquisitor, se place cum arată armura. Și mi se pare interesant skill-urile. Combinația de fighter inquisitor, fighter necromancer, warfare necromancer, telechineză. Sincer, nu cred că vreau telechineză. Asta, abilități civile, așa! Acum vine modul unde putem să facem și vrem. War Master o să avem pe altcineva. Persuasion, în schimb, vreau persuasion. Da, vreau să vorbesc cu oamenii. Toate punctele noastre acolo alternative. Lucky Chan, găsim comoară extra, de ce nu un punct acolo. Bartering? Cred că o să luăm pe altcineva pentru bartering, dar vedem. Telechineză. Telechineza, în schimb, e furitoare. Nu zic nu. Nu vreau să mă frușez, nu vreau să fur. Poate o să fie nevoie să mă frușez, sper că nu. Puteam să crezi și bartering, dar mă interesează foarte mult să conving lumea de ce vreau. Telechineză, fine. Fine, deci ăsta e unul de modul care ne dă 5 abilități. Pe lângă cel pus de acolo. Telechineză e ok. O să fie niște iteme care putem să ajungem cu telechineză la ele, din ce am văzut. Aha, ok. Ok. Așa arătăm. Inquisitor 1-1-1. Strength-ul ne dă 5% damage cu armele care fac damage prin strength. Inteligență ne dă 5% skill-urile și armele care fac damage prin inteligență. Nu sunt foarte multe arme. O să ne bazăm pe strength. Inteligență o să o luăm doar pentru buff. Și da, am stat foarte mult să citești ce și cum și după aceea stai că nu mă interesează, oricum joc pe ușor. Nu vreau să studiez ghiduri. Da, să jucăm pe dificultate ușoară. Nu vreau să stau să studiez ghiduri, să văd cum să fac caracterul ăsta să meargă perfect, să meargă bine. Vreau să mă distrez. Urăsc când trebuie să stau să studiez ghiduri, cum să faci. Urăsc când există clar o metodă foarte bună de a face ceva și restul sunt foarte proaste. Bun, destul. Suntem un elf, inquisitor, nobil și jester, pentru că sper că o să pot să distrag, o să glumesc cu oamenii, să-i fac să vorbească mai mult și ne axăm pe discuții, comentarii, că bineînțeles asta vreau eu. Asta vreau eu într-o serie pe YouTube, să fie mai mult dialog, dar așa joc eu, ăsta e stilul meu. Prefer să vorbesc cu oamenii decât să sar pe ei. Și Palora, elful. Confirm. Poate? Da. Îmi place că-s doar 3 aici. Doar 3 puncte aveai pe Palora. Talente. Serios, n-am văzut nimic altceva mai interesant pe aici. Ar fi fost Living Armor, dar asta putem să o luăm cu altă ocazie. 35% din HP-ul recuperat prin healing, prin vindecare, se pune la armură. Tags, instrumente. Am luat oul, nu? Bun. Start the game. Timpul să începem. Să auzim povestea de fundal. Larian Studios. Și care a făcut Divinity 1, Divinity 2, Divinity Dragon Master, Dragon Knight. E foarte interesant. It all happened like I knew it would. A single drop of source magic. And like flies to honey, the monsters swarmed. The rebel panicked. The carnage began. And the magisters pointed their fingers at me. Just as I'd planned.
I was shackled and collared and sent to Fort Joy. I'd come here to kill Godwoken. But instead, I became part of their story. Arta jocului ăsta e excepțională. Am uitat cât de fantastic e arta jocului ăsta. Bine, jocul ăsta e excepțional, un joc foarte bun, doar e un joc intimidant pentru mine. Mai ales pentru să-l fac pentru YouTube. Maza e un pic cam scurtă pentru mine. Still a bit groggy, are we? Don't worry. The sedative will wear off soon enough. Dacă promis tu. Easy now. No need to hurry. Get your bearings and report to me upstairs. Ok. Trebuie să dai drum. Hai mă, excelent. Ce că lumea asta fantezie e toată automată. Prefer ca fantezie. It wasn't a dream after all. Prefer ca fantezia mea să fie mai fantasy, fantezie înaltă, high fantasy decât fantezie tehnologică, dar merge. Ok, da, era un probabil tutorial. Avem poțiune, scrolluri, rucsac. Ok, pot să pun undeva rucsacul ăsta sau rămâne limit? Am uitat complet. Deci ce am jucat? What? Fără limite, am impresie, doar greutate la inventory, da. Bartering tweak settings, da. The Odinomicon. Este un mod ca skill-ul de bartering se aplică la tot party-ul, de la o singură persoană. E un mod ca să nu mai stau să caut, da, persoana asta e cea mai bună la bartering, hai să dăm toate itemele lui și el să le vinde, e enervant. Pierdere de timp. The book is brimming with arcane energy. Use it will summon Odin Blade's illusion, where you can configure settings for Odin Blade mods. Am idei care să le exact, nu mă țin minte. Am făcut asta săptămâna trecută. Am pus modurile săptămâna trecută și nu mai știu. Cum întorc harta? Bun. Cool. Cum pun camera să fie după caracterul meu? Așa. Hello, ce e în birou? Bani! Cool. Alt. Să vedem toate obiectele de pe jos. Putem să luăm o găleată să ne punem în cap dacă vrem. O să luăm o găleată, că o găleată întotdeauna e folositoare. Ne folosim de telechineza noastră să luăm găleata. Și un... Alas, Purcell, better than you weren't acquainted. Better that you weren't acquainted. Ce-i cu Not a el? very chatty fellow, are you? În același timp e complet posibil ca jocul să aibă tot dialogul cu voce și nu trebuie să vorbesc eu foarte mult. Yay! Not a very chatty fellow, are you? Cabinet medical. Ce e în cabinetul medical? Bani și o sticlă goală de poțiune. Era un mod ca să-mi dea sticlele goale înapoi. Nu vreți să ce sus, nu? Probabil nu. Ce e în cutie? În cutie. În cutie nu nimic. What? Nu aia. Lasă cutia jos. Cât de... Cutia nu e foarte grea. O să luăm o cutie, poate o să ne ajute la fazele. S-a activat skill-ul de Lucky, nu știu ce. Cool. E ceva în partea asta la altă. Skill-ul, talentul. Deschide ușa creștine. Deci, pentru cei care nu știați... ok. Divinity Original Sin 2 este o strategie. Bă, o strategie? Nu e o strategie, este un RPG, role-playing game. Ar trebui să știți, jocul e destul de vechi acum, având în vedere. Animal sty, freight or food? Ambele. Ca fapt divers. Nu aia. Vreau să văd că mi-am pus un mod care să-mi dea Animal Friend gratis. Yes, pet pal. Da, ca să putem să vorbim cu animalele. Pentru că e un skill foarte interesant și, din nou, vrem să vedem cât mai mult în timpul pe care o să-l avem cu jocul ăsta, chiar dacă nu terminăm jocul ăsta. Ancestral Knowledge, Justice de la Elf, Corpse Eater de la Elf, Executioner de la clase, Pet Pal de la mod, Water Rush de la talent, clase, de la ce am pus noi. Cool. Am găsit un nou. Asta e problema cu jocul ăsta. Prea multe lucruri de făcut. Fine, ia și sacul. Probabil o să fie folositor. Nu e chestia acolo.
Oaie, hai să Shaking vorbim. her fluffy coat, the sheep eyes you balefully, her rectangular eyes like letterboxes to the void. With one sharp hoof, she kicks you right in the shin. Au. Fresh meat. Nice. Plump. Banded like a chicken's leg, too. Oaia vrea să mă mănânce? Deci aici vine gestră, dacă vrem să vorbim. Da. That may be so, but look at the flies. And wisdom. Flies know when a creature will die. And it's around your head they're buzzing, not mine. Nu o să citesc foarte multe în acțiuni pe care le fac eu, dar... nu știu. O să las mouse-ul deasupra, sau cer să las mouse-ul deasupra opțiunii pe care vreau să o aleg. With Okay. two shakes of her stumpy tail, the sheep turns away from you to peruse her hay-filled manger. Eu nu văd muște în jurul meu, văd muște la... hei. Fân. Hello. Get your dirty little paws out of my hair. Și dacă nu vreau, ce o să faci? Did you expect a needle? Cam da, sincer. Un butoi, ceva în butoi, bani, ăștia au scos bani peste tot. E o cutie acolo, cutie goală. Dacă e goală înseamnă că nu pot să o iau. Da, dacă e goală pur și simplu apare așa și pot să o iau. Cool. Fantastic. Oh, am găsit o pălărie. Nu ascundem pentru că Jesus fucking Christ. Dacă vreau să arăt ca un copac, fie el. O să arăt ca un copac. E mic interesant acolo. Cool, fantastic. Bine că pot să ajung de acolo. Cargo door key. Cool, fantastic. Excelent. Mai e ceva pe aici. Un sac care are chestii în ele. De asta trebuie să fac măcar o oră la videouri, deja nu pe o subiect de jumătate de oră care îmi place acum. Nu-mi place neapărat jumătatea de oră, dar jumătatea de oră la videouri, dar trebuie. Trebuie. Asta vrea YouTube-ul să facem. Dăm mărul, dăm plăcinta și pâinea. Și o scrisoare. Dar jocul ăsta merge încet, hai adevăr. Ce e scrisoarea asta? Vreau și de scrisoarea. Orders from the guard steward. Important! It's come to my attention again that several of you are bypassing the cargo hold security measure by sliding bosses onto the pressure plates. This will not do. The purpose of this measure is to require the presence of at least 3 magisters at the change of shift. Any deviation will result in at least 1 magister getting thrown overboard. Make sure it isn't you, Magister C1. Da. Măsuri de securitate. Avem și un cuțit. Adică fie, luăm cuțitul. Haha! Stai, acolo să punem. Măsuri de securitate. Clac. Nu foarte eficiente. Au. Băi, mic, am telechineză. Eu văd ulei pe aici, nu vreau să calc în ulei. Chiar am divers. E ceva, ai oaie acolo. Am călcat în ulei. O să luăm butoiul cu ulei, s-ar putea să fie folositor în viitor. Cât de greu e butoiul ăsta cu ulei? 60 de kilograme, ok. Poate nu o să fie folositor. Asta e frânghie. Da, frânghia întotdeauna e folositoare în jocuri de aventură. Dacă trebuie să legi pe cineva, dacă trebuie să te cațeri jos undeva. Dacă și cu parcă. E închisă. Ok, how do I... Pig lock. Pig de dreapta. Am uitat în mare parte mai tot jocul ăsta. O să-mi aduc aminte eventual, dar asta este. Cutii, nimic în cutia asta. Ca fapt divers înregistrăm, fantastic. Bottle rack. Atât de mult. Bottle rack. Ok.
Ce era asta? Avea alte icoane. Nu știu, nu înțeleg. Cabinet medical, da, o să avem nevoie de astea. E gol! Dezamăgire. Eu o să mă pun să dorm aici. Hei, HP. Healing potions. Hai să mutăm ăsta în altă parte? Nu vreau să fiu otrăvit. Move a candle into the poison surface or set it on fire to blow up the door. Ok. Lumânare? Lumânare! Jocul acum ne învață cum să interacționăm cu mediul, cu lumea. Și că faptul că unele chestii interacționează cu altele. De exemplu, noi îți dăm foc la o travă asta. Cool. Bineînțeles, nu călcați în foc. Încercați pe cât posibil să nu călcați în foc. În același timp ușa a rămas întreagă. Explozia n-a fost destul. Sunt multe elemente ale jocului ăsta care se bazează, în special luptele, pe interacțiune dintre mai multe elemente. Attack the door. Haha! Am un cuțit. Băieților, ați văzut voi ce cuțit am. Am fost rătăvit. Era o bucată de o travă acolo? Cum încă era o bucată de o travă acolo? Te rog să nu mă otrăvești. Mai au dispărut. Dan, e bine, nu contează. Scaun, cărți de joc, alte cărți de joc, de ce nu? Jefuim tot. Ce e ăla? Ceva. Pot să-l mut. Obiect de interacțiune. E o manetă aici. Am zis eu, manetă aici. And I'm back where I started. Nowhere to go but up. E sigur de asta? Am impresia că n-am fost în... Not the most elegant solution, was it? Nu contează. Vreau să nu fiu otrăvit. Mănâncă mărul. Mănâncă mărul. Da, n-am fost aici jos. Hello! The Magister Guard snorts and sniffles as he sleeps. You're almost impressed that one man can make such a phlegmy racket. Ne lăsăm în pace. Deocamdată. Tătii cât doarme, n-avem noi treabă cu el? Cine e în pușcăria asta? Hempa. Hey! Hey! Get me out of this cage and I'll make it worth your while. You in? De ce ești tu în pușcărie? Your guess is as good as mine. Someone screamed loud as a banshee. After that, pure pandemonium. They never even told me what I was accused of. Just dragged me down here. Yeah, ok. Și cu ce mă ajută pe mine? Set me free, and I'll set you free. A fair trade, I should think. Ok. A gentleman among jesters, you are. Give that lever a pull, and I guarantee we'll both get something out of the deal. Promisiune, promisiune. Nimeni în pușcăria aia. Ce se poate? Ce se poate întâmpla? Mănâncă pâine. Eliberând un pușcăriaș. Before you can even touch the lever, you hear a sniff and snort behind you as the snoring Magister mumbles himself awake. One bloodshot eye opens, and then another. Hello. Is my shift over? Are you here to relieve me? Poate. Oh, wait, you're no Magister. You're a sorcerer. What are you doing here, filthy elf? Choose your words carefully. My fists ache to meet a new face. Și avem opțiuni. Îl ignorăm. Opțiunile care au paranteze pătrate sunt opțiuni care folosesc skill-urile noastre. Constituție, wits. N-avem niciun punct în finețe. Avem un punct în Constituție, n-avem niciun punct în wits. Și avem 4 puncte persuasion. Constituție. Am auzit țipete de sus. Aha! Damn. If it's not one thing, it's another. And no way I can trust those fools to deal with any nonsense on their own. Can't leave the prisoner alone, though. He's been nothing but trouble, I hear. Și avem strength, inteligență și constituție ne-am pus, nu?
Da. Gratile astea sunt rezistente. Nu pleacă nicăieri prizonierul. That's all I needed to hear. Just don't let that cage rascal fool you. You can't trust him as far as you can throw him. Probabil. Ha! V-am spune că stau să ne atace, dar... Opțiune aici. Jocul ăsta are opțiuni. Teoretic are consecințe pentru acțiunile noastre. Vedem dacă chiar așa este. Așteptăm să plece... Deschidem ușa! The prisoner's buoyant voice darkens as his eyes rest on yours. Ah, freedom. Tastes better than wine. Probabil. I'm nothing if not a man of my word. And I did give my word I'd set you free, lad. Say your prayers while you've breath to speak them. The halls await. Surpriză! Cine s-a aștepta să fim păcăliți de pușcăriașul ăsta? Wow! Adică ai luat și tu foc. Ca să știi. Eu vreau să ies din foc. Ce avem aici? Avem skill-uri. Bloodsucker, nu avem niciun sânge pe jos. Battering Ram, Knockdown. Cu Mosquito Swarms. Restaurează vitalitatea făcută cu damage. Face sânge. Sacrificiu de carne. Ok, ne primim întâi carnea. Da. Să luăm mai mult tapetura viitoare. Hai să încercăm să trimitem... (11-13) 4-5 knockdown. Cred că totuși vreau să fac knockdown-ul mai degrabă. Trebuie să mă uit aici să văd, da. Punctele verzi deasupra skill-ului unde scrie în dreapta la nume. Sunt câte puncte de AP. Puncte de acțiune, poate vezi că sunt. Folosește. Hai, dai un battering la... Ținta e blocată. Fine, nu-i dau un battering. Trimite-ți în zarii. Mersi pentru HP și dai un cuțit. E mort. What would he have to gain by killing me? I need to keep my guard up. Probabil. Folosim și de asta, să luăm sângele, să recuperăm HP-ul. Abilitatea asta, pentru că folosește puncte de acțiune, oferă mai mult decât Bloodsucker, din ce am citit. Eram curios. Am vrut să știu. Am vrut să știu dacă putem să le pun una peste alta. Și... nu. Hei, au încercat... Cafea divers. Nu, acolo pot să luăm dacă vreau. Nu puteam să le mut unele astea, cred că mă la alt joc. Dar cred că și în jocul ăsta. Am amintiri vagi de jocul ăsta. Mi se pare că paturile astea nu putem să le mișcăm. Fantastic, ok, excelent. Oh. Scroll. Dăm scroll-ul. You found a magic scroll. With it you can cast spells you haven't yet learned. Ok. Whoop-de-doo. Unde era scara aia? Călcat în ulei iar. Am călcat în ulei iar. O cutie. Aici mă gândesc... Nu, în partea la... Nu, aici e. Și ăla cum a urcat sus? Dacă aici e scara, una... Ala avea cheia, probabil. La ușa asta, la altă, da. Se duce pe punte. Da, am terminat tutorialul. La doar o jumătate de oră. Mai mult chiar. Două chestii în general, ok. Ce avem în general? Troubled Waters, Schedule Bearings, Chronicle, Chapter 1 the menu. We are aboard the Merryweather, on our way to the Sorcerer's Colony of Fort Joy. We are told there is a murderer on board with us. Cred că l-am omorât. Bine că acum citesc asta când e ucigaș acolo. Alexander's advisor, Dallas, noticed that the Voidwalken are attracted to Source. Alexander quarantined the Sorcerers. Nu vrăjitorii. Vrăjitorii prin surse. Un pic diferit, nu e S-O-R, e S-O-U. Pentru că vine de la sursă. Source. The divine sacrifice did not buy us
din A by Peace. The rise of the Void Woken brought the world death, destruction and fear. Lucian the Divine, champion of the gods, sacrificed himself to save Ivalon from the void. His son Alexander now leads the Divine Order. Deci cred că așa asta e ordinea. Lucian s-a sacrificat, sacrificiul nou a dus pacei, sfătuitorul Alexander Dalins a observat că Void Walker este o frază de sursă și noi suntem pe nava Meriwether. Cruciada magistraților. Led by Lucian's son Alexander, the dominant magisters of the Divine Order are rounding out sorcerers for exile. Okay. Did the murderer take him into this room? Or was he already here? Hat on the collar. Find someone to help you remove your sword's collar. I am bound by a magical collar that cannot be removed. The sturdy collar harms faintly with danger. Powerful magic swells within. Cannot be unequipped. The damn thing won't come off. Cool. Hai să vorbim înainte să ne apucăm să jefuim toată casa. Hello. There you are. Not too tight, I hope. The collar, I mean. Oh, not to worry. Every dog has to get used to its leash. Fără spoilere. Fără spoilere pentru cei care n-au jucat jocul. Eu am jucat un pic jocul. Puteam să văd dacă vreau să... Dacă are ceva interesant... Are un... E bine. Dacă are ceva interesant de Bartring. In the meantime, your next stop will be Magister William. All passengers have to be registered in the ship's manifest, and he's the chap in charge of the logs. Dacă zici tu. You'll find him on the other side of this deck, in the officers' quarters. Putem să ne folosim de robil. Acum că m-am trezit, vreau să fiu spălat și hrănit. Cheamă servitorii. Sure, hai să încercăm asta. Oh dear, I'm afraid you're a long way from home, my lord. A long way from the little bells that make footmen come a-running. Auzi, pentru magistrat, trebuie să zici, my lord. Ești educată, mă gândesc. My lord e pentru țărani. Am văzut iar scena cu Tywin și Arya Stark. Tywin Lannister e un caracter foarte bun și, sincer, una dintre hartele fantastice din Game of Thrones. În special, una dintre puține caracterele fantastice din Game of Thrones, care n-a fost o măcelărie de ultimele sezoane. Index fingers pressed to her lips, she pauses a moment to give you a scrutinizing gander. My word, you do seem a bit befuddled, don't you? Perhaps I was a bit too generous with that sedative. Da. Nu ți-mi minte nimic ce s-a întâmplat. Oh, nu, amnezie la începutul unui RPG. Oh! Cine s-a așteptat la așa ceva? Oh, well, I'm sure you'll soon gather your wits. Most likely. Eventually. In the meantime, all you need to know is that we're en route to Fort Joy. Dacă zici tu că asta e tot ce trebuie să știu, o să accept. And your life awaits. And if you're a particularly good boy, perhaps a cure as well. An end to Source. For good. A fost un mic accident în care prizonierul e mort. Is he? Oh, well. Some problems simply sort themselves, don't they? Aha, de ce mi-ai pus colarul? Why, for my peace of mind, of course. Why don't you try casting one of those source spells of yours? See what happens. You recall great powers building inside you, the ones you commanded before your capture. Serios, aveam puteri... Nu știu nimic despre asta. Nu o să fac asta. Oh, do go on. I won't hold it against you. Promise. No, mersi. Bine. My, aren't we a meek little lamb? Perhaps I needn't have collared you at all, though it does look darling on you. Ceva îmi spune că magistratul Siwan e un antagonist. Nu știu exact ce, poate faptul că ne tratează ca un câine. So let's just leave it on, shall we? Because to answer your question, what this collar does is this. It makes you unable to cast Source. For your own peace of mind, of course. Yours and the whole world's. Ok. Dacă zici tu... Ce ai în butoaie? Nimic. Bă, butoiul ăla m-a dezamăgit. O cupă de aur. Dacă e cu roșu, înseamnă că e furt să o luăm. Dacă e nu cu roșu, cu alb, înseamnă că putem să umblăm la ea. Mai, unde vine asta?
Cred că e același lucru. Pur și simplu modul schimbă icoanele. Borcan grotesc? Ce e în borcanul ăsta grotesc? Is that, oh gods, on second thoughts, best not gaze too long into this particular abyss. E un creier acolo? Ce e aici? Dezamăgire? Îmi place că Simua mă lasă doar să mă uit acolo în camera ei. Ce avem la sticle? Sticle goale. Ok, aici putem să facem crafting, alchimie. Eu un mod care face crafting mai învățat. Eu în general nu știam. Nu mi-am bătut capul cu crafting-ul normal, dar aminte să fac crafting avansat și extra rețete de crafting. Cooking pot. It's a cooking pot for cooking. Mă zici tu. Cred că... Da, dacă iau mortar în pestă după mine, ar trebui să pot să fac poțiuni și puțin minore. No, tu, dă-te jos. Poțiuni minore la mine, parcă poate. Small Tom. Ce e în acest Small Tom? Citește ce Small Tom. We have too long presumed source as a virtuous part of civil society, yet we need to look no further into the past than the Source King's reign to understand the havoc such magics may wreak. One day another order must follow in the Source Hunter's footsteps. Sorcerers must be muted. The new model of Source Scholars provided by Vredman is proving most effective. O cutie, un butoi. Și electricitate. Ok. Off to the herd, little sheep. Away you go. Mersi, ca fapt divers. Hai să salvăm. Jocul are autosave, dar hai să salvăm. De asemenea, o să încerc să nu fac prea mult save scamming. Sau deloc. Good gods! There's been a murder here. Asta e vocea caracterului meu, ca fapt divers. But who? Hello. A young magister stands pale and silent. Her knuckles whiten around her weapon as you pass. Ok, aici m-a interesat de vândut. Am niște mânuși. Am aur? Am aur. Cred că o să găsim mânuși. Plăcinte de salmon. Aș fi interesant să văd cum are. Mă gândesc că n-are oase. Hello. Behind the magister, a bloodied mass lies in a heap. Gore and limbs lie at odd angles. You can't make out a face amid the mess. Peer into the room and ask what happened. There's been a murder. A sorcerer was killed by one of your own. Lucky you were busy getting your collar fitted at the time, or you'd be a suspect like the rest of them. Auzi, dar voi n-aveți paznici? Waters is investigating. She'll figure out who did it. Always does. L-ai cunoscut pe mort? It's a small ship. His name was Finn. Oddball. Looked to me like he saw something he wished he hadn't before he came here. We'll find out who did it, one way or another. De ce sunteți tot atât de siniștri? N-am văzut faptul că intenționat sunteți făcuți să fiți atât de siniștri. Nothing to see here. Hello? Ugly sight, isn't it? Cum vezi cu gluga aia? De curiozitate. Burns me up this happened under our protection. We're extremely lucky no Voidwalker followed the source that did this. Da, de ce mă lasă pe mine atât de aproape de ce știe ea? Eu aș putea să fiu Nu, deja ne-a spus, ni se punea colorul. Cum e că să face color frumos în română? Whatever, se punea colorul. Colier? Sunt mai stupid. Bine. Informant that she wasn't this man's protector, she was his captor. Finn didn't see it like that. He was desperate for us to help him. Two things scared the living daylights out of him. His own shadow and his own source. Okay. We'll find out who did this. Speaking of... She looks up at you with a mirthless smile. I was on duty in your room when the murder happened. You were asleep the whole time. Didn't even stir.
Ce bine pentru mine. You're one of the only indisputably innocent people on the ship. Unless you can commit murder in your sleep, of course. Dar asta e un truc pe care încă nu l-am învățat. I thought as much. Încă. Listen, I could use someone to keep their ears open among the passengers. Sometimes they clam up in front of a uniform. Nu, serios. Inconceivable. Inconceivable. Vreau să traduc în română, n-am reușit să traduc în română și după aia am măcelărit engleza. E normal. Bring me a good lead and I'll throw in a shiny gold coin for you. How about that? Prețul meu e considerabil mai mare de asta. Not in here it isn't. You let me know if you hear anything. Whoever did this is dangerous. Dacă zici tu. Da! So, anything interesting for me? Definește interesant. I'll take that as a no. Ok. So, Încă mă uit. right. Da, hai, nimic. Vreau să pun... carte de poezie. Ale. O să luăm, poate să fie folositoare, nu știu. Jocul ăsta are destul de multe quest-uri care poți să le rezolvi. Cred, cu iteme? Ok, fine. Am fost acolo, nimic interesant. Ușa asta e deschisă, nimic interesant. Avem un quest-log acolo pe minimap-ul ăsta. Be good, you scallywags. Am jucat un joc unde salvam, făceam quick save cu Alt S și am reflexul să fac quick save cu Alt S. Opțiuni, gameplay, controle. Toggle crafting. Quick save. Am reflexul să salvez în jocul de genul. Hello, My copii. mum doesn't like elves, but I have a secret. When I grow up, I'm gonna be an elf. She'll get used to it. They don't care about us. We're like cattle to them. Okay. Do you know Losa? She's a really good singer. I'm better though. Listen. La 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 la. Teoretic ăla nu e un cântec, dar ok, dacă îl știu. Ah, there you are. Husband. Oh. Would you please tell this very charming gaggle of not at all brat-like babes that I am by no accounts this Losa woman, nor do I sing, in fact. I'm deathly allergical. Okay, as a play along and take her arm with a green. Tell the children they must be mistaken. How very correct you are, spouse of mine. Madame Josephine Gribbles de Peeb refuses to be confused with anyone else. What? What's so funny? Her pinched face cracks into a great grin, and she shoos the children away from her with a laugh. Yeah, okay, you found me out. Go on and git, and maybe I'll sing you something when I'm good and ready. She turns to you, dark-eyed and dirty-haired, and smiles flatly. Gotta keep ourselves entertained, haven't we? Yep. True enough. Shake your hands. Lows, you presume. You presume right. Sure to have a look around with you. You can watch each other's back. Thanks, but I already belong to an elite and exclusive ship gang. We play ball every day after lunch. You're too soft for it. No. You take care, though. Știi ceva despre crimă? Nope. Trying not to find anything out either. Ignorance is bliss. The utterer, the better. Suddenly, her eyes cloud to an unnatural black. Greyish veins run down her face, and her mouth tightens into a cruel sneer. As quickly as they came, the clouds clear. She smiles as though no change came over her. Good luck, Chief. Suspicios. Foarte suspicios. În același timp suntem toți sorcerer pe aici, deci nu știu ce e normal pentru un sorcerer și ce nu e normal. Auzi, mă. Butoiul ăsta, încă avem loc în inventory. Putem să-l ținem. Două sfore. Niciodată nu e rău să ai două sfore. Niciodată. Ce ai în butoi? Nimic. Dezamăgire. Dezamăgirea mea este mare și fără limite. Would you put a knuckle in it?
I'm trying to concentrate. Hello, cutie de metal. Sebiu, din câte ține minte, e unul din caracterele pe care putem să le avem în party. An elf sits tucked away in a dark spot, lazily rolling dice onto the surface of a barrel. They sound like the dry cackling of an old witch. Snake eyes. She chuckles. I bet that's just what they'll look like. May I join you? She shakes her head. Game for one, I'm afraid. Rolling dice? No, nu cred. Deciding fates. Whose fate is she deciding? Don't worry, honey. It isn't yours. She looks you up and down with the merest hint of a coy smile on her lips. Never say never, though. If she can decide fates with dice, ask if she can read the future in Coventry's as She well. eyes you suspiciously. Not the future, no, but I can read the past in flesh. Just like you. And I'm quite good at it, too. Având în vedere că am jucat jocul ăsta și știu cât de multe pot să nu afli din mâncarea de carne, mă îndoiesc. I could lick your arm and tell you how you spent the night before last. Shall I? De ce nu? She gives your arm a vigorous stroke of the tongue, efficient like a cat grooming. You were in a cellar with other sorcerers. As everyone lay sleeping, you lay awake thinking of someone back home. A very special someone. Afară de vezi, eu nu pot să fac asta, toate că self. You were reminiscing about the things you used to do together. I'll tell you if you can keep it quiet long enough for me to listen. Still the ground embarrassed, you had quite forgotten about that. She pats you on the shoulder consolingly. There, don't you worry, darling. Your secret's safe with me. Nu știu de ce ar fi un secret, dar ok. I don't lick and tell. Dacă zici tu. Aproape sigur o să luăm pe Sebil în party. Hello, magistrată Vică. Like wolves around a campfire. Eh? Well, you've got this wolf on a leash now. Soon as the Inquisitor gets here, we'll hang you right over the side of this ship with it. De ce? I'm busy watching for clues, sorcerer. Go take your sob story somewhere else. Clues, you say? Nu cred că așa te uiți după clues. Hello, Ifan Ben Mezet. A scruffy man lounges against the wall with scarred arms folded. A sly smile playing on his face, he stares across at the Magister guarding him. Noticing you, he straightens and beckons for you to come closer. Watch your back, new fish. There's a murderer on board, and I'd bet 3 months' pay it's this trampy fan. Rolling his eyes at the Magister's warning, the man named Ifan beckons again. Îndrăznește să mă cheamă... Nu, ne apropiem de el. Am uitat că nobil înseamnă și arogant. Dar în același timp, nobil o să ne ajute când ne întâlnim cu alți nobili și o să ne dăm nobili pe lângă ei. He leans in and adjusts your collar with a sharp tug, balancing its weight so it no longer presses unpleasantly on your neck. He winks. Mersi. Pinches less that way, right? E posibil să luăm și pe Ifan, vocea lui îmi place. Hocking a phlegmy gobbet in your general direction, the sullen Magister settles back to his task of glowering at Ifan. And now, you. De ce ești suspectat de crimă? We used to know each other, more's the pity. I was his commander many, many, many moons ago. Isn't that right, Vic? Standing far back from Ifan, the tight-faced Magister draws one finger across his throat in an elaborate fashion, but says nothing. Ifan grins, flashing pointed white teeth. Same as he was at 14 years old. Only difference is somebody gave him a bigger sword and now he's Johnny Big Pants. De ce ești la mina subordinatului tău? Long story. Maybe I'll tell you about it in the Joy. Away from interested parties. Ok, sunt interesat de crimă. Ești tu vinovat de asta? No. Te cred. The dead man, Finn, is it? I'd no business with him. And I wouldn't put a man down without good reason. He glances over at Magister Victor, who's staring back at him with pointed intensity.
Damn shame sheer annoyance isn't reason enough. Știi ceva despre Fort Joy? The Joy? I've heard a lot. Nothing good. No surprise there, since Bishop Alexander runs the show. Deja avem episcopi șefi peste tot aici. Oh, da, istoric vorbind, episcopii au fost întotdeauna excelenți la conducere și nu au făcut lucruri excepțional de rele. În același timp au și câțiva buni, mai ales când, în timpul cruciadelor, când cruciații germani au zis că Ierusalimul e prea departe, hai să omorim evrei în Germania. Wonder if we'll get to meet the ringmaster himself. N-am niciun interes în Alexander, doar vreau să supraviețuiesc. Not interested in the son of the divine himself? I don't blame you one bit. But Vic here will blow a blood vessel if he hears you talking like that. Asta e problema lui. What are you conspiring about over there? You, elf, what's your name? Oh, don't mind him. Vic's just got a bee in his bonnet. And that bee is me. Name? Da, hai să ne folosim de jester. Numele meu este Vicar. Exact. V-I-K-T-A-R. Victor. Magister Victor looks at you suspiciously, then scrawls something illegible down in a tiny notebook. He scowls at you as he stows the notebook back in his voluminous robes. Robe voluminoase. Away with you, at once. Ifan performs an elaborate pantomime of keeping quiet, one finger in front of his lips as he leans back against the wall. Ei, setul ăsta o să fie un pic mai lung, că sunt multe caractere de văzut, de interacționat. There has been a murder, Your Majesty. Maybe that has the Magisters more concerned than your appetite. Don't you get saucy with me when you clearly don't know the first thing about sauce. Prințul Roșu, în schimb, aproape sigur nu o să-l luăm cu noi, pentru că l-am luat în multiplayer și rolul în general știe. Rolul de cel care mi-a dat cadou acest joc. Dacă țin bine minte, dacă greșesc, îmi pare rău, a fost acum mult timp și viața e grea. Viața e grea, memoria e mare. Hello. Well, well, what have we here? A fresh face in this stale hell. Let's size you up, shall we? See if you'll do. The lizard looks you up and down, like a farmer would a fetching horse. All of a sudden, he grips you firmly by the chin, with the intent of inspecting your teeth. The nerve. Slap away his hand hard. My, we are fierce, aren't we? Not to worry. I'll soon remedy that. Ask what you must. Now then, to business. You will answer me 3 questions. The first one is this. Can you cook? Teoretic, da. You're quite the wizard in the kitchen, a true chef. Ah, music to my beleaguered stomach. On to the second question. Can you knit, weave? In short, tailor? No prea. Yes, I can tell from your vagabond chic, a bag is as good as a shirt kind of style. I shouldn't be getting my hopes up. On then to my final query. Have you the ability to administer the upkeep of one's personal appearance? The delicate art of cosmetics is what I'm after. Da. Și o să vedeți că nu o să traduc tot și o să fiu și scurt, deci pauză, citiți, aveți YouTube, e ușor, sau uitați-vă atent. The very basics, then. I suppose that's a start? So, 3 questions asked, 3 questions answered. Let's evaluate, shall we? As per your own testimony, you can cook and groom, but you have the fashion sense of a monkey in a clown suit. Ideea e că n-am răbdare, că de obicei citesc și termin mai repede decât dialogul. Still, beggars can't be choosers. So without further ado, I offer you my sincerest congratulations. As of now, you are my slave. Sunt ce? My slave, of course. Oh, but I see. Yes, I suppose it must take some time for the full extent of this honor to sink in.
Plus că nu mă atrage atât de mult caracterul prințului roșu. Știu că se schimbe eventual, poate, dacă îl ajuți. N-am răbdare de așa ceva. Și din nou. L-am văzut destul de mult, relativ, începutul. Anyway, you may leave me for a moment. We'll go over your duties once we reach Fort Joy. Now shoo! Am fost șuiți. I spent my life singing for my slaves to bring me my supper. Finer fare than boiled roots and rotten tubers, too. Ai ceva de... Nope. N-ai nimic. Cool. Meanwhile, the Magisters feast on honeyed meat behind this very wall. The indignity. Cool. Oare de acolo niște miri o să facă ceva? În același timp trebuie să ne stres. Să încerc să întrerup videoul un pic ca să fie conversia mea ușoară. Fine! The elf is reading a volume of Cranley Hubert's famous encyclopedia. He looks up, his big round eyes scanning your body, absorbing every detail. He reaches out and examines your face, tugging at your ears and prodding your nose. Fascinating. Mai țin minte dacă Fane schimbă aspectul în funcție de cum arată caracterul principal. He sits back and returns to his book, flicking quickly from page to page, completely oblivious to your presence. Reach over and ruffle his hair with a grin. What purpose did that serve? Was that a greeting? Was it... Oh dear. I seem to have crossed some cultural taboo. How... difficult. You have my apologies, fellow elf. Ah, sigur. Fellow elf. Dragă om, noi oamenii împreună trebuie să mergem la o întâlnire între oameni. Perhaps I should demand the same from those red-cloaked humans. They laid their hands on me more than once. I am bemused. Who is this guy? Ah, yes. The niceties. Ah, the niceties are nice. My name is Fane. I am a scholar from... Well, I am a seeker of knowledge. That is enough. It is pleasurable to meet you. Checkouts exact. Is there? Wherever do you keep it? În librărie, in general? There's a lot of knowledge in this world, is there? Certainly not in your books. I have been reading this one for several minutes, and I have yet to find a single insight into the mysteries of the universe. It is simultaneously too detailed and insufficient. I know the beginning of this tale and the end, but I am rather missing the middle. Tell me, what do you know of our world's history? Say that memories of the past are precious to your people, at least they were until your homelands were destroyed. Oh, please. I have no interest in that. Your books are too full of it already. N-ai specificat în ce ești interesat. No, I want to know about the Celestial. I want to know about your gods. This text tells me that they created all creatures, but nothing of what came before. Nu, serios. O carte despre Dumnezei care nu se spune de șapte înaintea Dumnezeului? Where did these gods come from? Who are their people? Where are the others of their kind? De ce ești așa de curios? Ai o întrebare stupidă. De ce nu? Unele lucruri nu știute. Of course you don't have any useful information. Why did I expect anything else? Vocea ta mă irită un pic, deci probabil pe Fane nu o să luăm cu noi. Că toate că știu ce e Fane, am văzut, cum ați țineți minte, am văzut cam o pătrime din joc, o cincime, o șesime. Am înțeles că e foarte lung jocul. Am văzut începutul jocului și am părăsit Fort Joy. L-am jucat în multiplayer. Am fost mai puțin atent decât aș fi când joc singur, dar știu niște lucruri. Now please, run along. I have a world to decipher. Insist, de ce ești așa curios despre zei? No amount of pestering will get the elf to take his eyes off his book or respond to your questions. Okay. Magistratul paid. Here to register, sir. Good, good. Magister Williams is just about done with the last passenger. You faring okay so far? E un pic prea mult. Am suferit mai rău. Trust me, with Bishop Alexander in charge, things will get a lot better from here on out. He's God-woken, you know. Promisiuni. You head on in now.
Williams will get you sorted fast. Cool, dar vreau să mai vorbesc cu oamenii. Hello, Jane. What's in a name, anyway? I don't like comedy. Fine. Cine vrea să știe? The Divine Order wants to know. Fine. Well, you aren't here on my list. Scrammy, we're trying to catch a killer here. Scrammy. Dar n-am vorbit cu unul din ei. Polly, Sandy, Trice. Nu mai știu cine am vorbit. Be careful! Someone died here. A magic person, like us. Ah, nu. How divers. Nici cu tine am Like I vorbit. said, you aren't on... Am vorbit cu tine. Hello, dog. You! Sorcerer! Blood? No! Go! What's your job? You look like a magic maker. Like me, but maybe not so strong. Probabil. N-am posibilitatea de a plânge și a face toți adulții să-mi facă pe plac. You look a little bit elfish. Maybe your daddy was an elf. My daddy's name is Frida. He's waiting for me at home. I'll go home soon. Da, probabil. Tot ce e posibil. Avem pe Gil în partea asta, altă și pe Beast. A broad dwarf sits totally upright on the bench, eyes closed, palms face up on his knees. His beard is a cascade of meticulous plaits, each one braided through with golden medallions. Paranoic de înregistrare. Ok, înregistrăm, volumul e pornit, da, ok. He raises an eyebrow as you approach, but doesn't open his eyes. Suntem prea plecat. Listen up, boy. You hear that? Boy! Ce ar trebui să aud? The ship, of course. Ok, hai să ascultăm nada. A wave of sound washes over you. The unintelligible chatter of your shipmates, the groaning of wood from floor to ceiling, the boom, crash and crackle of waves around you, complaints from the sea itself. And? Nah, the ship is moaning like a seaman. Nah. Sick as a leper's cat. From the state of it, I'd say she's being cared for by a bunch of beardless babes who never loved anyone but their own mums. But there's more. Listen close. Okay. There now, just like that. Squeak! Aha! His eyes snap open as his countenance breaks into an expression of joy. One great paw claps you on the back, the other catches you before you lose your footing. There. You heard it, didn't you? I knew it. I knew it. Aye, this is good news, boy. Good news. Da, am auzit ce ar trebui să fie asta. It's the wheel. The wheel. Don't you see, you beautiful idiot? Squeaks whenever the helmsman jerks it clockwise, which means we're heading east. Teoretic, da, dar cu ce ne ajută asta? Specific, de fiecare dată când întoarce spre stânga, est? Da, mă, și în funcție de unde a pornit. Poate doar evită ceva. Pardon my beard. That means, if we've been traveling for, yes, only 10.34 nautical miles to Fort Joy. Oh, da, am înțeles. Nu știam ce-i cu răspunsul ăsta. Tell me you shouldn't talk like that about such a magnificent beard. Ah, so you've eyes as well as ears, eh? You'll go far, mate. Even here. Ce ești așa interesant de Fort Joy? N-am auzit lucruri bune despre locul ăla. No indeed, boy. But that ain't my final destination. The dwarf leans back from the table and strokes his beard, gold medallions jingling merrily. His eyes roll over to you. That'll be all. Thank you kindly, boy. Say nothing, but look him over once before leaving. You may want to find him again inside Fort Joy. Jill! Did you see the body? They ought to let you taste a bit. Maybe you'd find out who done it. O idee bună, Jill.
O idee foarte bună, Jill. Cred că am vorbit cu toți de pe aici. Cred. Jill, is that right? I've a few questions for you. Pam, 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 pam. Da, hai să ne ducem să ne scriem numele în arhivele ordinului magistraților. Dwarves. Cred că doar ăștia până la urmă s-ar putea să fie doar toți companierii noștri, deci s-ar putea să luăm pe toți. Cred că e 4 în jocul ăsta limită. You seem on edge, officer. What on earth is the matter? Hello. Standing at the center of the room, Damn it, you spot a sorcerer haughtily eyeing a pair of nervous-looking magisters. They keep their crossbow trained upon her as she's being interrogated by an officer. So you admit it then? You murdered that poor fella? Yes, I did. But of course, that was only the beginning. She turns her head and looks you straight in the eye. There are others whose lives must end. No? Good God, the woman's mad. You there, sorcerer, go and fetch Magister Siwan. We need to do more than collar this maniac. We need to shackle her, hands and feet. Address the sorcerer and ask her what she meant by there are others whose lives must end. It means your journey draws to a close. Do stick around for its finale, though, because... She reaches for her collar and simply removes it. Uh-oh. I'm just about to create a scene. Subdue her, men, quickly! If she casts source, the Voidwoken will come. They'll end us all. She smiles with wicked satisfaction. Precisely. Whoops. Accidente s-au întâmplat. What's happened? Am făcut o explozie. Ce fac? Ok, magistratul Ygritte e mațe, n-ar nimic. Magistratul William n-ar nimic. Magistratul Iona are niște bani. Dezamăgire. Ce în cufăr? Un topor, o bâtă, abstinence. What? Ce e asta? Can backstab. Un cuțit, un fel de cuțit. Well, 6, 7, 4, 5... 1-5 range, durabilitate 20, grand skill, all in. Ok. Avem o măciucă. Și avem un nou skill. Crap. Cum? Nu vreau să fiu un buton ăsta. Cum rearanjez skill-urile astea? Capa? Capa. Treci acolo. Mai multe chestii pe bana asta skill-uri. Toate skill-urile sunt puse. Da. Ok. Vin, pește, vin, pește. Sunt valoroase astea? Nu. Pâine cu cașcaval. Am chef de niște pâine cu cașcaval. N-am mâncat nimic chiar. Mi-e foame. Bunuri confiscate, doar atât a fost. Case de display. Ce e în acest display case? Absolut nimic. Fantastic. Ne încălcăm în foc. Ce mai interesant acolo? Nu. Cărți. Hai, mă aștept cu ceva astea? Nu, și n-au niciun pic de valoare. Lăsăm una pentru noi în caz că e nevoie. Asta nu arată pâine cu cașcaval, arată strudel cu cașcaval. S-ar putea să fie pâine cu cașcaval. E mai interesant aici. Inclusiv bani. Ceva interesant aici. Deschide ușa, sezame. Sticlă de vin. O luăm, o vindem sau facem ceva cu ea. Deschide ușa în partea asta altă. E închis. Nu avem nici lockpick. Să facem niște lockpick-uri în viitor. Capa diver. Ce trebuie să fac aici în afară să explorez? Find someone to help you remove your... Getting arm. Am găsit o armă. Am găsit o armă. Ok, acolo pune jocul. Hai să vedem dacă ăștia sunt în viață pe aici. Oh, magistrat mort. Uh-oh. Și mi-am spune că nu-i bine că vine apă. Câinele mort, magistratul mort. Ok.
Da, diverse. Pot să le mănânc? Consum! Nimic. Constituție -1. Cred că sunt doar niște anumite cărți pe care putem să le mâncăm. Sacul ăsta e gol. Namia e moartă. Namia are un băț. Are un băț. O să folosim acest băț. Da, bățul să ne-a dat un skill, ne-a dat Staff of Magnus. 5-7 foc, 6-7 fizic. De ce vreau all-in? Dacă este melee, o să fim all-in. De toate că am pus modul celălalt ca vrăjitorii să fie mai interesanți, de asta am luat modul care reduce rezistențele inamicilor, pentru că vrăjitorii, magicienii au foarte multe probleme cu asta, că majoritatea inamicilor sunt rezistenți la majoritatea lucrurilor. Au garantat rezistență la toate și după aia o rezistență mai mare la altceva. Beast, ești viu? Lies in a heap on the floor, his great beard twisted and tangled around him. He is stock still. You can't see if he's living or dead. Listen for a heartbeat. You hear a faint thud, thud, thud. He's alive, but only just. Okay. Și o pârlă. Oh! What happened? Must have been the turnips. Slap in the face, he needs to get out now. You dare strike a royal? Ooh. The lizard's eyes close as he slips into unconsciousness. Problema lui. Magistratul Victor e mort. E mai mult decât mort. E mațe și mațe flăcări. Ok. Ok, care duce aici? Cool. Aici avem... În primul rând suntem mulți. Avem usturoi, da. Ce-i aici? Nimic. Ce-i aici? Niște bani. Ce în sacul ăsta înflăcărate? Au. Sunt în apă. Nu prea mergi. Mersi. Ok. Schimbă temperatura. Arzi în flăcări, ești cald. Un jurnal. Niște vin. Un cuțit, de ce nu? Bine, probabil. Potion bottle, cartofi. Cartofi. Ok. Fine, luăm și un cooking pot, s-ar putea să fie folositor. Cred că trebuie să-l avem ca să-l combinăm cu alte iteme. Da. Pe noi, deschide ușa. Închis. Și aici. This again. Am învățat 6 formule de mâncare. N-am idee ce am luat. Ce ăsta? Washington, Ana. Ce-ai pe raftul ăsta? O poțiune. Cool. Fantastic. Altcineva mort aici. Ivan lies motionless, curled on the ground like an animal. Under his shaggy hair, you can see green eyes fluttering as if in a nightmare. A low whine escapes his lips. Încercăm să-l trezim. His eyes flicker open, but he doesn't register your presence at all. Lucien. Ivan cries out, then his eyes fall closed again. No matter how much you shake him now, he cannot be roused. Nu, neașteptat. Stai, unde e prietenul tău? Dă-mi berea. Luăm tot. Cum am zis, ar putea să fie nevoie de videouri mai lungi, de o oră chiar, la ritmul ăsta. Nu era un altcineva pe aici? Hello? No, Magister Jalen. What Magister Jalen? Hello, Lose. The young woman lies in a heap on the floor. She's breathing normally, but her eyes are wide open, like those of a corpse. Dark, greyish-black clouds swirl through them. You shake her shoulder. No. Ok. Nu vrea să fie trezită, Pedro, nu, a murit oaia. Era o oaie aici? Ce treabă asta? Puteam să vorbesc cu oaia asta. Ok. No, not the final dark. Not yet. You'll get her out here if you can. Yep. It's no use. Your words do not seem to reach her. The dice roll darkly. They're rolling for me.
Ok. Dacă există. Toți magistrații ăștia-s morți. Păi n-aveți... mânuși. N-aveți arme, echipament, chestii. Există nimic. Să luăm ăsta, poate... Are valoare? Chunk of flesh. Ok. Elves can eat limbs to experience the memories of the person that limb once belonged to. Numai membre, nu bucăți de carne. Mai, în primul rând, mânușile. Cred, ce e asta? Plăcintă. Aveam de asemenea un jurnal, citim jurnalul ăsta. This tome contains no text, instead sketches of dragons fill every page. The artist is hardly talented, but clearly enthusiastic. Ok. Hai să mâncăm. As the dead man's flesh slides down your throat, you feel his consciousness enter yours. His memories are yours to experience. You are Finn. Said Finn. Your heart is heavy. You know too much. It's all too much. You met him. A bright light blinds you, then fades. You feel a tremendous power in your hands, but they are shaking so hard you can barely use them. Suddenly you're on this very ship, crouched in a corner, hugging your knees. A figure approaches, an older woman. Her eyes are kind. She comes closer. She says she wants to talk. She reaches a hand toward you. You grasp it. The memories end. You are no longer Finn. You return to yourself with a jolt. Ok, am un skill nou. Adrenalină. Ce face adrenalină? 2 puncte de acțiune intenționate. Avem slotul fost 3. Primim 2 puncte de acțiune acum, pierdem 2 puncte de acțiune tura viitoare. Nu-i grozav. Dar l-avem! Sticlă ruptă, o portocală. Deci n-am fost aici, puteam să vorbesc cu iepurii ăștia, puteam să putem un butoi. Puteam să mai luăm o frânghie. Niciodată nu-i rău să ai 3 frânghii la tine, ok? Hello? Magistrul Siwan e vie. Unconscious and bleeding from a dire-looking wound. De curiozitate. Mă roade curiozitatea foarte mult. Asta e doar de curiozitate. Dar... Încă o dată. Pot să o omor? Pot să iau echipamentul? The Sword King insists that there are no magics to foul, even those that would block or even remove the swords within an individual. I delight in his madness. It is an invitation to manipulate all which we once believed immutable. He provides all manner of experimental subjects. He takes beneath, or lists, a series of hexes and materials required for meeting swords. Some of these objects are circled in black ink and are noted as follows: Helm, Color, Mask. Interesant. Foarte interesant că pot să omor pe Siwan. Și aici am căutat tot. Oh. No. Nu e nimic aici. Nu, nu era nimic aici. Era paznicul ăla, dar paznicul ăla pleca de aici. Nu știu dacă vreau să... Am vrut doar să văd dacă pot să o omor pe Siwan acum. Sunt curios ce repercursiune ar avea, dar... O să dau un Google după asta. Deocamdată sunt fericit cu... Știi asta? Sunt fericit cu... să am mai multe persoane cu care să interacționez. De asemenea, teoretic, eu știu mai multe lucruri, dar caracterul meu nu știe aceste lucruri, că n-ar avea motiv să o moare pe aia. Încă. Chiar dacă m-a tratat cam prost. Hai să mergem pe punte. The hatch is blocked. I need to find another way. Cum adică alt drum? Hello? Trecut pe lângă ea. Dar am vrut să explorez, ok? Și am explorat, e bine.
Da, setul ăsta o să fie mai lung. Nu vă așteptați ca toate celelalte sete să fie la fel. Ah, dita mai scara. Dita mai scara. Hello, câine. Regret că n-am vorbit cu iepurii și cu oile de la un parte la altă, dar asta este. The hound paws desperately at its snout. It winces as it draws blood from its wet black nose and continues scratching. What's the matter? The dog notices you for the first time and snarls, the hairs on its back prickling as it lowers itself into a lunge. Uh-oh. It sneezes suddenly and paws at its nose once more. Can't smell. Can't breathe. Too much sauce. Too much. Too much. Please make it stop. I'm not the one who did this. You'd stop it if I could. The dog whines and continues pawing at its nose. Ok, puteți face altceva? Nu. E un cufăr. Not long before this thing snaps into splinters. Eu cred că o să reziste naua asta până ieșim după ea. Ceva îmi spune că asta. That doesn't bode well. Onwards and upwards. Ok. Da, tata să fie bine. God damn it! Need to get off this wreck and quick. No. Tablou e fals. Tot n-am găsit un loc. Nu pot să... Nu. Magister mult. Ok. Opțiuni. Give back features ca divers. Poate. 9 lives. Știu, o să mă uit la asta mai târziu. N-avem timp să mă uit între ele. Nu știu dacă astea de moduri puse sau jumate să mă... Nu contează, nu vreau să fac asta. Vreau să mă uit la controle. Gameplay, ce mai interesant pe aici? Nu. Deci putem schimba dificultatea când am chef. Cool. Controale, meniul de crafting este... Rețete? Crafting. G. Pasă G. Nu mă interesează bâte, nu mă interesează poțiuni, grenăți cu siguranță nu. Vreau să combin... N-am idee cum să fac un lockpick, de fapt divers. Vreau să fac un lockpick, n-am idee cum să fac un lockpick, mergem mai departe. Hello! Vreau să merg pe aici. Un sac. Un magistrat. Păi ne-aveți arme. Packages. Ei, un magistrat luptător. Go. Sormer magistrat. Are o sabie acolo. Nu putem să luăm sabie. Nu. Un cufăr. Un cufărul. Cufărarul. Uite mai cufărul. 3 aur. Dezamăgirea lui Palora este nemăsurabilă. O cutie. Ce e în cutie? Deci pe acolo putem să urcăm, bineînțeles. Nu o să urcăm, o să explorăm tot în acest video de introducere ca să fie mult mai lung. Deja o oră jumate. Fine. Facem intro măcar. Package. De la o parte. Chain. Aici. Apă. Ăla e gol. Something's pounding on the hull. Oh, hello. Așa e, cineva dispăruse, era Fane. E, un arc. My first bow. Primul meu arc. Echivalentul la primul meu joc. Primul meu joc de strategie globală. Hearts of 4. Bobby's first bow. Ok. Apă, vă rog.
Fane! Hai să vorbim, Fane! You pass through the door and are suddenly face to face with an undead. His skull is bizarrely angular, and a glorious jewel sits in the middle of his forehead. The skeleton is quickly leafing through a volume of Cranley Hubert's famous encyclopedia, muttering to himself. No, no, no! What damn fools record knowledge on a pulped tree? It catches fire, it turns into must when wet, it cannot even resist acid! No wonder they're so bloody ignorant. Salut din nou, Fane. The skeleton looks up and notices you for the first time. Oh, it's you. Shouldn't you be running and screaming or some such? Something familiar about the way he holds that book. The skeleton groans and looks back to his book, frantically flipping from page to page. Yes, indeed. It's the look of someone that wants to read the bloody book he's holding. Now, if you're really quite finished, I believe you have lifeboats to flee to. That's it, the elf. He's the elf that was reading the book. Please, I was no more an elf than you are those rags you're wearing. I had a mask, rather ingeniously designed, which allowed me to take that primitive form. Mă simt insultat. A mask that was stolen by that damned witch after her little scene. Still, she'll drown with the rest of these fools, and I will simply pluck my mask from her cold, dead hands. That's heartless. You could be saving people right now. The skeleton holds up his book in one quick, frustrated movement. I am trying to discover if there is anyone worth saving, and I will be damned if I let the lives of some mayflies get in my way. Mă simt foarte insultat. Go on, go, swim or drown or do whatever takes your fancy. I have a book to read. Okay. Hello. Am ratat un butoi. Cum putem să... Oh. Cum putem să ratăm noi un butoi? Am ratat butoi aici pe aici. Nimic interesant. Dezamăgirea continuă să fie mare. Deschide ușa creștine. The marking on the door was painted recently, judging from its pungent scent. You recognize the symbol immediately for what it is, a warning of death fog within. You press your palm against the door to open it. The wood feels neither cold nor warm, but simply grey. The color drains from your hand, and you are left numb. Pull open the door. It doesn't budge. Okay. Huh. The moment you touch the door, your belly goes... Da. Bun. Mergem sus atunci. Dacă jocul vrea să mergem sus. Ăla-i câinele. Crezut că arată pe cineva, ne? Alte butoaie. Autosave. Un pic de aur. O să avem nevoie de bani, că nu prea avem multe bartering. Sperăm că unul din caracterele pe care le luăm cu noi, din partea nostru, să avea... Patru ape, mă, timpul să zoom. Oh, nu aia. Play strike, te rog. Și dacă cred că o să cresc mai cât de AP-uri am în viitor, pentru că vreau să mă distrez. Avem avut să folosim battering ram. Așa iau pe amândoi, nu? Ok, go! Ah! Ești morți? Nu, no, doar knockdown. Nu știu ce jocul zice că trebuie poți să-i deschid, dar ok. Bloodsucker, nu-i nevoie de Bloodsucker, avem o tonă de poțiuni pe aici. Așa că enter. Iu! Care-i fața voastră, mă gândesc? Aia mă gândesc. Okay, all in. Perform a heavy attack that deals 14 to 16 physical damage. 3 de alternativ, dacă atac normal. 2. Așa m-am executat pe cineva. Da. Nu știu de ce mă lasă să intrăm în ei. Cred că la ceva bug. Chestii, poți să intri în ei. Pare că nu. Magistratule, aveai ceva?
Bineînțeles că nu avea nimic interesant. Bineînțeles. Nu știu ce icoana mea e un... Cred că aveam altul selectat. Da, aveam altul selectat. Și de-aia îmi zicea că pot să-i... Oh. Hello. De asta îmi zicea că pot să interacționez cu ei. So much for a peaceful stroll. Mersi pentru cealaltă mănușă. Să o luăm ăsta cu... Poate. Vreau să zic, o să luăm cu noi, dar poate nu. 1-1, fai whatever. Să nu ai, să nu ai. Hello? Hai, știi ce? Tu dă-te jos, unde ești. Nu-i nevoie de tine încă. Luăm butoiul ăsta cu noi. Nimic acolo. Nimic aici. Dacă plouă, teoretic putem să... Nu. Putem să nu. E ceva acolo? Da, trebuie să ajung la ăștia. Toi cu apă. Cool. Cred că nu-i destul. O să merg mai repede. Numărul 2. În carte, nu-mi place în carte. Focul ăsta magic, e periculos. Fine. Ai o gaură acolo. Pardon, mă scuzați. Ha! Magistratul Knight. Nu. Cavalerul Knight. Nimic foarte interesant, sincer. Dăm butoiul. Nimic în partea altă. Ce? Greșeli au fost făcute, nu nimic avem aici, sânge, sânge. Niște greșeli au fost făcute, specific am venit în flăcări lângă butoiul de ulei și eu explodat. Se mai întâmplă, accidente se întâmplă. În jocul ăsta trebuie să fii foarte atent de accidente. Cutie de lemne, Lifeboat. That means there's still a chance. Zici tu? Tia, fi deasupra? Dă cutia la o parte. Ah, crap! How? O să fac ceva acum, că am deblocat cutia. O să salvez pe ăștia? Oare? Hello? If you could walk, get yourself off the ladder. There's a foot. Wait! Void woken! Ok, da. O să-i salvez. Fuck. Hai, după bătălia asta terminăm video ăsta. Devine foarte lung. Battering ram. Nu pot să iau decât pe ăștia doi. În primul rând, în timpul să sacrificăm un pic de carne. Sacrificăm un pic de carne, facem un battering ram. Teoretic iau pe amândoi, zice jocul. Aha! Apoi, all in. These beardless bugs won't sink the ship on my watch. Petrificat, nice. Ai făcut prea multe doar ca să electrocutezi pe ăla. Ai făcut mult prea multe doar ca să electrocutezi pe ăla. Mult prea mult. I thought Voidwoken was supposed to be scary. Da, zice asta? Let the games begin. Ai ratat. Nu face asta. Adrenalină. Ai folosește prea multe bufe. Eu folosește mult prea multe bufe doar să moară niște gândaci. Come on. I've faced worse. Bine că toată lumea are cuțite pe aici. Nu-i de mirare că toată lumea era suspectă.
Go, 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 go! Evacuarea! Plecăm de aici! Sunteți bineveniți! Doar atât? Nu cred că au ăștia ceva... Nu cred că au ăștia ceva... Da, bun, plecăm. Mai departe... Unde ne-ai pe scara? Acolo e scara. I hear something. It's Magister Siwan, the one who put on this damn collar. Okay. Sounds like she needs help. She tries to speak, but can only gape as she clutches her neck, trying to stem the bleeding of a gushing wound. Fine, încercăm să o ajutăm. With jagged movements, she raises her clenched fist and holds out a length of cloth, soaked with some kind of strong-smelling tincture. Okay. Hold it right to the wound to try and stem the bleeding. Blood quickly soaks through the cloth. Magister Siwan's mouth opens and closes, her eyes wide in terror. Unravel the blood-red cloth and wrap it snugly around her neck like a tourniquet. Blood pours out from around the bandage. Magister Siwan reaches out to you, her hand flailing. Hold the cloth tighter to the wound. It's working. The pressure is stemming the flow of blood. Siwan clutches your arm, her eyes locked with yours. Something within the ship snaps. The floorboards shudder. Continue holding the cloth to the wound, take Siwan's hand and try to help it stand. Siwan struggles to her feet, clinging to you tightly. The ship lets out a deep groan, then cracks. Oh no, game over, am pierdut. Am încercat! Ship apart. Game over, Palora a murit. Asta a fost jocul, ne vedem data viitoare la altceva. I have plans for you, child. Rise. Ah, nu, intervenție Deus Ex Machina, intervenție divină, la propriu. Honorable Dallas, we lost a ship sailing sorcerer prisoners to Fort Joy. We assume some escaped and broke their collars. Their vile magic lured the Voidwoken. All who were aboard are presumed dead. Yours faithfully into eternity, High Judge Oriven. Și aici se termină setul pe ziua de astăzi, tovarăși. Mulțumesc de vizionare, ne vedem data viitoare. Vestea bună e că deocamdată m-a atras din nou jocul. N-aveam chef să-l încep, dar în același timp n-aveam chef să fac nimic, așa că am zis să încep ceva. Dacă vreți să vedeți mai mult decât cele 10 episoade, care să fie cam la o oră restul, lăsați comentarii, lăsați like-uri. Arătați-vă interesul. Am I the lone survivor? Nu, am văzut o barcă cu scăpat. Relax. Something wanted me alive. Aha. Oh, zi! Bună, tovarăș! Mă mai gândesc dacă o să pun seria asta doar pe canalul de români. Vedem. Probabil 1, 2, 3 episoade să le las pe canalul principal.